De onoare. A doilea intrare e un grup de femei lângă un legănuț. La noi, un obicei la botez măr numai femeile, bărbații stau acasă, aici la poartă îi pomul vieții. Îi soarele, colacul, Sfânta Treime și fagurile de miere. Gardul îi împletit în sticul grâului și îi făcut din uiale de alun. Cedează mai ușor când e verde. O să vedeți troița îi închinată femeii. Îi cuvioasa... Îi cuvioasa Teodora, Paraleva, Lecioara Maria, îi soarele, luna, porumbelul. Îi muzeul țărâncii, ce muzeul femeii, închinat femeii. Ce vedeți aici? Ce vedeți aici, ce-i fost cu țurgălău. Când torci, faci un zgomot. Și așa-i făcut o piesă, dacă iei din el, să desface tot. Are o legendă pusul, să făce șezătoare. Sara vinea feciorii la fete înșezătoare. Când pleca feciorul acasă, trebuia fata să-l conducă până în tindă. Nu se saruta nimeni caz decât în tindă. La fată nu-i o drag de fecior, nu l-o condus. O vinit a doilea țară, nu l-o condus. S-a gândit el cu ce să-i atragă atenția. Când a venit a treilea seară, i-a adus un fus cu țurgălău. Ce măreață o fă fata când i l-a dat, nimeni șezătoare n-a primit așa ceva. Dar i-a zis feciorul când i-a dat fusul, atunci să se despartă ei când s-a desface fusul, o piesă. Dacă iei din el, se desface tot. La care-i piesa? La fată i-o dat de gândit, s-o uita la fus, nu știu să-l desfacă, nu afla piesa. Până la capăt i-o fă drag, și de fecior, dar și de fus. O rămas împreună. Niciodată nu s-o desfacut nici fusul, dar nici ei nu s-o despărțit. Batăr că în viață, au avut urcușuri, coborâșuri, ei tot împreună rămas. Vedeți ce băiat inteligent? Cu ce și-o cuceri fata? Nu te che lucrurile să pot cumpăra cu bani. Sculpturi avem pe femei. Prima e o bătrână. A doilea e o bătrânică cu un coptil în cârcă. Una culege flori. Una se roagă. Asta toarce. Și mama cu coptii. Avem fată de măritat când e oala roșie sus. Cu cât este mai multe oale, cu atâta fata e mai bogată, are zestre mai multe. După ce se mărită fata, se ia oala roșie jos, rămân în vasă la erisit. O să vedeți că nu du la apuri, n-aveai unde să le pui. De aici le foloseai la mâncare.
Casa, păi din 1720, o folocuită până după Revoluție, cum vedeți, o sta stăpâna casei. După moartea stăpânei s-o renovat și s-o deschis muzeul. Și stăpâna casei, o fată nemăritată, o muri la 74 de ani, așa că ne-a rămas o la roșie sus. Nu o femeie hâdă, dar nu s-a născut bărbatul ei. Aici, cum lucrăm noi la război de adică sus. N-a fost curută sau cum? Da. Asta-i cânepa. Cânepa, după ce ai cules-o, ai pus-o la baltă. Ai lăsat-o în baltă 3-4 săptămâni, noi zicem la toptit. Ai scos-o de acolo, ai spalat-o bine pe apă, ai uscat-o, numai un picuț. Ai uscat-o și ai dat-o în milite, ca se ptice tulpina, noi zicem pozdările. Oricum rămânea pozdării mai mănânțele, să dă pe radile, să alege câlță, trasurile și fuiorul. Să toarce, să face scul paraștitor, punem sculul, pe vârtelniță facem ghem, aici câte parete surzoile, le desfaci, urzești chiară. Sirile astea să ne vedea chiară, să dă pâniță, să dă în spate. Asta-i sucala cu care faci țări, pui țărea în suveică și să țesă. Eu aici nu lucrez cu suveica, că e cu model. Ce cu model nu se poate lucra decât cu mâna. Vă închipuiți ce greu era la o mamă când avea câte 8 și 10 copții? Numai câte un rând de haine să faci la fiecare. Și când avea mama 4-5 fete, să nu le poți marita dacă nu dai zestre. Fără de mici își punea mama coptilele să toarcă, între le da câlță, să se învețe, după ce fuiorul, după ce lâna. Ai prins umăr la umăr cu mama. Era foarte greu pentru mama. Mama torcea, mama țesea, mama croia hainele, mama le cosă cu mâna. Și îți părea bine când aveai câte un costum de haine noi. Norocosul era fratele mai mare cu sora mai mare. Ei aveau haine noi. Ție ce-ți rămânea de la ei. Rar când se nimeria că aveai și tu câte un costum de haine noi. Te bucurai mult de ele. Nu ziceai că nu-ți de firmă? O firma lui mama, ce mai puternică, care și în ziua de astăzi, și tot ce o să vedeți în muzeu, e făcut la războiul de țesut. A ce ai purtat? Ce ți-ai făcut tu cu mâna ta? A ce ai mâncat? Ce ți-ai crescut în curtea ta? Ce ți-ai pus în grădina ta? Dar ai mâncat sănătos și ai purtat sănătos. O să intrăm în șatră, o să intrăm în chindă, casă și cameră. Casa e din lemn rotund demolit. Vă închipuiți, 22 de voști de bărbați. Ce frumos colindă, chiar dacă ai ceva, simți că e seara de Crăciun. Se îmbrăcă cu steaua de Crăciun, de anul nou cu capra. Și aici stăte obiceiurile noastre de peste an. Îi colacul unirilor. Miei, cum se pun pe mesă la nunț. Stolnic de Crăciun, de anul nou, pasca de Paști, cozonacul. Când moare cineva, se dă la preot prescuri, colaci, colacei la oameni, pup la copții. De făcut pireu de cartofi, era copții mulți, unul îi curăța, unul îi farma mintena și era gata mâncarea. Oale la sarmale, bărbânță la lapte, bărbânță la brânză, cofă la lapte, putinei, de făcut unt, o carnă. Îi 3 kg. Bătrânii nu tăsta pe cantar să-ți măsoare. Ți-o dat o cană de farină, îi 3 kg. Covat în ce frămânstita, fum pentru colia și mamăligă, ciupă în ce ciupa ei, coptilul mic, vânuță, în ce să face baie la copții. Covata-i mai largă, să poți să frământ, ciupa mai lungă, nu adâncă. Să nu nești coptilul, că era mama singură la ciupa ei. Ați intrat într-o casă de oameni de gazdă, rare că să avea camară. Când ai avut camară, trebuia să ai ce să ții în camară. Mâncarea de bază e laptele, brânza. Aici, în camară, se pune o berbință cu lapte, cu brânză.
Acolo puteți să intrați. Acolo sus, Cârnațe Slanina, e cantariu cu ce cantarei, în colț acolo e ciubărul ce spalai haine, lângă ușă jos e toc la slatină, vasul în care aducei apă sărată de la Ogne, o fântână, unde izvorăște apă sărată. Aesta mare, îl puneai pe cal, aesta mic de umăr și câte 3 km la deal. Bătrânii au mai dat bani ca sare, mine știu să cumperi sare de magazin. Noi șamu aducem de acolo, acele spete la război de țesut, coveți în ce frământai tita, jug la voi, jug într-o vacă, sita cu care cerniei farina, asta e vana în care te spalai și acolo sus stă Cârnață și Slanina. Ați venit târziu, s-o gătate Cârnață. Ați văzut că pragurile sunt înalte ca să nu vină frigul și să nu iasă coptii afară. Până la 3 ani nu puteți trece pragul. Cine avea vreme de ei, tătă ziua. Îi lasai pe jos, tu îți vede de treburi la animale. Aici e cuptiuri unde se coace tita, cu ciorbă, cu cetrajarul, lopata cu care bași tita în cuptiuri. Multe vase îți rămase de la stăpâna casei. Trăcuratoriu, aiesta-i tic la zău, puneai jară, îl încingeai bine și apoi ticlazuiai hainele. La cuptiori durnea copții, că nu-i numai un pat, se durnea și aroată pe leiți. Leițele dintr-o singură bârnă, îți bagate în parete. Când s-o fac cu casa, s-o făcut deodată cu laița, nu au picioare de sprijin. Mai problemă era cu durnitul iarna. Vara era mai ușor, turnie în podul grajdului, în șopru, în captiță. Cine nimerea iarna pe cuptior era fericit că era cald. Asta e ruda, îi zestrea la o fată când se mărita. La început de drum ți-o da mama să te poți descurca. Până ai pus cânepă, până ai tors, până ai tăsut, tu te-ai folosit cu ce ți-o da măta. Nu ți-o da măta nimic, n-ai avut nici cu ce așterni-o în pat. N-ai avut nici de unde le cumpăra, dar nici bani face. Cerga să pune papa, lepedeu e ceaceacu, dar saci, traici să cumpurtăm noi. Țolurile să pun la parete, fațoi, față de masă și perii. Când ai avut 4-5 fete, odinit ai făcut lucru. Ai avut de lucru una într-una, te-ai tot și ai îndrugat. Asta, este costum de Dragomirești, cameașă, cheptari, zadii și optinci. Să știți că nici într-o comună nu te întâlnești cu culorile la zadii. Aici primul costum e săcel, a doilea e săliște, a treilea e borșa. Vedeți cameașă de borșa? Lasă, duce-o un timp mai încolo că domnul vrea să filmeze. Asta e cameașă de borșa și cheptari de borșa. Vedeți și zadea tot de borșa lui. Cameașă de săliște, cheptar de săliște. Vedeți săcelul cu totul diferit. După haine, noi ne-am cunoscut care de unde suntem. Așa arată o mireasă. Odată în viață ai voie să intri cu cunună, mirile cu steag. Nu ți-i reușită căsătoria a doilea oară. Nu mai mie cu cunună. Cu cunună, cu steag, se întâmplă și de astea, dar te duci îmbracată normal. La noi nu mere nimeni a doilea oară îmbracată în mireasă. Ăsta-i fustul cu turgalău, ce l-ați văzut afară, tot ce-i tătă noaptea. Nu era curent, că era la loampă. Loampa n-ai putut-o lăsa aprinsă tătă noaptea, n-ai avut bani, pa ce cumpăra petrol. Frăgești idei ușa de la sobă, la zare de la foc tu torceai, mai câteodată clipoceai, când îl scapai jos, te trezea, iar îl luai, iar mai departe și mărgând pe drum. Nu te uitai la tăche căsele, decât la mânuri să-ți îmble cât de iute mânurile. Era musai să-ți îmble mânurile. Tot ce vedeți aici, e făcut numai de mână. Numai haine la copții, vara din cânepă, iarna din lână. Ai fost într-una mâncă, tot ai tors și ai îndrugat. Vedeți scaunul acela de acolo? Legai de laiță.
puneai coptilul în scaun, îi puneai să mănânce la coptil, știe că nu mere la foc, știe că nu vine la estalat să-l dai jos din leagăn, până mulgeai, până hrăniai, până adapai, coptilul ședea în scaun. Că-ți era câte un tic, avea glas, avea voce bună. Aici legai scaunul și aici legai ghițelul, când fata vaca o zi, două, iar n-ai fric să nu îngheață. Să împaca și coptilul și ghițelul, câteodată era și mielul și purcelul, dacă nu-l bagai în casă, îngheța. Nu era placut să-mi miroși baligă de porc în casă, eu am zis câtă bunica mea să-i scoată afară purceii, că pute hâd în casă. O zis câtă mine că cine nu rabdă puturos, nu mănâncă un suros. Nu, și-am rabdat și puturos. La grindă se puneau ulcioarele, nu era vasă. În ce să porți mâncarea la câmp, apa, dar nici dulapuri n-aveai unde să le pui. Jos îi lut cu baligă de vacă. Nu pui baligă, nu ține, se farmătăt. Se punea și de cal, dar bărbații noștri erau mai mult plecați cu cai la pădure. Te-ai folosit cu ce ai avut cu vaca.